domn profesor, că așa vă cunosc elevii. Și foarte mulți dintre studenții dumneavoastră poate acum au rămas așa uimiți, văzându-vă cântând. Da, eu îndeop știți medic, dar acum când am ieșit de acum la pensie, mai activez la Universitatea Olimp ca profesor universitar. Citesc dermatologie. Așa, dacă aveți probleme și întrebări, puteți să vă adresați. Dar melodii și încă la Eurovision să participați, asta e o dovadă de mare curaj. Cine v-a motivat să faceți asta? Eu știi, muzica eu o iubesc din copilărie, dar am început să scriu, să compun cam de prin 1985. Înseamnă că aveți multe melodii și versuri. Melodii am multișoare. Am chiar pentru un disc, acum de-am pregătite melodiile. Dar ce m-a făcut să scriu, cu părere de rău, în 85 am avut un nepoțel care a făcut un accident, a fost tălit de o mașină care până astăzi nu mai cunoaștem cine. Nu i-a fost dat ajutorul și el a decedat pe loc. Și atunci eu am scris prima melodie care se numea El tare iubea cireș, avea acasă un copac. Și am scris cireșul mai înflorește, dar nepoțelul nu mai este. După aceea am început mai multe să compun și odată chiar mulți îmi spuneau că măi, dar asta e, nu prea seamănă muzică. Și m-am făcut eu cunoscut cu un profesor de muzică. Am vrut să aflu, asta e muzică sau e reală, cum se spune. El mi-a spus, domnul Bumbac, mata ai dar trebuie să muncești mult în privința asta. Și de atunci până și acum de atunci munciți. până acum tot mai scriu. Când am timp liber, mai scriu de suflet, de pace, de dragoste. Păi asta de dragoste, la 75 de ani, așa, un mesaj din asta... Dar știți că dragostea n-are vârstă. Și Așa. nici culoare, și nici rasă, nimic. Da, Apropo, ce zic rudele, copiii, nepoții despre apariția dumneavoastră și pasiunea pe care ați descoperit-o acum la această vârstă venerabilă? Știți, sunt diferite păreri. Unii spun că dacă ai darul ăsta de a compune și dacă compui muzica, lasă lumea să o asculte. Alții spun, da, vârsta asta, dar nu te mai apuca de chestiunile astea, lasă și e tineri. Dar înțelegeți, eu nu pot să mă opresc, că am început, eu când scriu, eu mă simt foarte bine. Eu uit de toate răutățile. Și îmi pare că eu sunt și al mai tânăr. Asta e cel mai important, ca sufletul să trăiască, să vibreze mereu. Și de atâta am încercat, încă o dată, repet, nu vreau locuri înalte, nu pretind, dar vreau ca muzica mea să fie ascultată, fiindcă mie îmi pare că muzica mea e de liniștire, de o dispoziție bună pentru persoanele care au strese, care au insomnie. Dar dacă aveți atât de multe melodii scrise, poate le mai dați, că acum autorii primesc bani, le mai dați artiștilor, că toți se plâng că nu are cine să le scrie melodii. Mai scrieți-le, sunați cuiva, să le dați, mă, uite, eu am atâtea melodii, nu vreți să le luați? Pentru că dacă ar fi frumos să cânte, de exemplu, Anșara Puic sau Adriana Ochișanu, melodiile dumneavoastră, nu v-ați gândit la asta? Nu, înțelegeți? Eu nu sunt chiar așa compozitor de vază. Mă gândeam că ei poate nici nu vor să asculte muzica. Că de fapt eu nu sunt compozitor, eu sunt medic, dar muzica îmi place. Și am să încerc să le propun. Dacă le-a plăcea, eu le dau melodiile, că eu am mai multe melodii. Printre altele, doamna Olga Celac. Olga Ciolacu. Eu o cântat o melodie de-a mea încă câțiva ani în urmă. Cu toate că melodia se chema Unde ești, dar Dumnezei a schimbat un pic. Cuvintele au fost schimbate, nu au fost scrise. Melodia era închinată unii studenți care eu prieteneam și nu mai știam ce s-a întâmplat pe urmă. Și am
când m-am întors din armată, mi-am amintit odată despre ea și am compus melodia asta, Unde ești. Dar Olga a schimbat cuvintele, melodia a rămas aceeași. Domnul Mircea Guțu, tot a cântat o melodie. Eu atunci am scriem niște piese legate de ciuma veacului, de SIDA. Așa, înseamnă că a scris și dumneavoastră cu tentă medicală melodiile. Da, și Mircea a cântat melodia asta. Dumnezeu să-l ierte, mulțumesc frumos. Înseamnă că totuși vă cunoașteți cu oamenii din showbiz. Cred că după acest interviu o să vă cunoască și mai mulți oameni. Noi vă dorim baftă, să știți că admirăm curajul de care dați dovadă și că ascultați pornirile sufletului, fără să vă pese total de prejudecățile oamenilor, pentru că noi mai mult judecăm decât să încurajăm și să inspirăm. Dumnezeu să vă ajute în toate și să vă dea, Domnul, multă sănătate, să scrieți în continuare muzică. Noi mulțumesc din suflet pentru sfat.